Bună ziua, bun și bine la un nou episod de Foliage vs Undead. Este un fel de Plants vs Zombie, doar că este făcut de un tip ca să fie în stil 3D. E făcut de tipul ăsta, Bobby Ivar. Am văzut video și am știut că trebuie să îl downloadez să mă joc și el. Și eu îmi închid aerul condiționat. Așa, ready, set, Foliage. Da, nu mai e plant, nu e drag and drop, ok. Uite cum merge soarele. Ia. Nu este drag and drop. Eu când o iau, dau click pe ea. Pac. Și primul zombie când vine. Se pare mie sau e mai mare? Se pare că e mai mare plot un pic. Câte steaguri sunt aici. Ia. Primul zombie unde vine? 25 ca să plantez asta, uite pe aici. Bun. Primul moare. Acum eu fac economie. Mereu faci economie la început, că altfel rămâi fără economie și nu mai economisești. 25, pun. Altă economie. Alt zombie. Cred că tot la fel. Tot cu potato mine. Primii. Ok, bun. Uite cum a explodat. Parcă vezi când detona celălalt potato mine. Se merită momentan mai mult decât să... Acum cred că... Nu, acum că vine primul wave o să trebuia să îmi pun pea shooter. Hai mă, împușcă-l. Trebuie să ții mouse în față, nu... Păi ce fac? Că trebuie să ții mouse în față. Și mi-a mai dat 2 rânduri. Perfect. Să aibă unde să vină. Că n-am nimic acolo. Măcar pea shooter-ul ăsta e bidirecțional. Omnidirecțional, cum mi se spune. În toate direcțiile. El împușcă când dau eu click. Nu. Cream că împușcă când dau eu click. Ăsta. Vreau un ăsta. Hai mă, împușcă și tu. Ok. Și mai am nevoie și de un ice de ăsta, ca să-i... Uite, ăsta am pușcă în față. Doar pea shooter-ul. Doar pea shooter-ul e așa. Ok. Ok. Nu, îl mănâncă, îl mănâncă, îl mănâncă. Nu, nu mânca pea shooter-ul, așa. Yeah. Hai mă, pea shooter. Vedem ce pot să țin în față. Nu cred că mai pot să pun... Nici nu mai pot să pun altul. Stai să colectez soare. Mănâncă la nu. Nu. Așa. Dar stai că acum nu mai am soare să pun aici. Dăm încă 20, încă 25, încă 25 să pun de asta. Așa, bun. Perfect. Acolo mai vine unul, îi pun un potato mai momentan. Trebuie să-mi reconstruiesc economia. Uite, ia. Până unde l omoară? Până aici. Bun. Mina e gata, o să le explodeze. Așa. Ăla explodează, ăla explodează. Fiecare lane vreau să aibă un snow pea și un repeater. Fiecare. Ăsta l-am pus în spate rău, dar aia. Ia, trebuie și el. Prima oară pun altceva pe rândul ăsta. După îl șterg. Pentru simetrie. Toată lumea știe. Și acum mai am încă 2. Fix când l-am șters pe ăla și trebuie să pun și acolo. Sperăm că nu ne trimit în wave-ul ăsta doar pe acolo, că dacă ne-ar trimite foarte... Uite, țin banii. Plantez un pic de economie. Doar că restul banilor îi țin. E mult mai greu decât Plants vs Zombies jocul ăsta. Ok. Restul banilor îi țin. Așa. Iar din nou economie. Economie cred că o să fac 3 rânduri. Am și cherry bomb, acum am de toate. Altul, ia, dă-mi. Desfac și pun un ice shooter aici. Frozen pea shooter, așa era? Da. Bun, vin 2 aici pe sus. Câți vin sus?
Cred că trebuia să pun și cherry bomb. Ia. Pun un de ăsta în caz de ajunge 1. Da, nu cred. Și aici jos eram gol. Mai pun încă un frozen. Așa, îngheață, da. M-a speriat o secundă că nu îngheța. La câte steaguri văd că sunt aici, trebuie să am o economie foarte, foarte puternică. Ok. Al de ăsta. Unde mă chinui? Nu mă chinui. Bun. Acum să pun un rând de potato mines peste tot. Să pun oare? Ok, pun unele mai trebuie să-mi termin defensiva asta dublă. Mai am nevoie de un repeater și... În continuu! Nu-i corect. Chomperul ăsta mă întreb dacă e bun. În continuu, economie. Cum să nu? Când termin aici pun și în față. Economia nu trebuie uitată niciodată. Din economie vine totul. Pun și eu un chomper aici. Văd ce face. Încă mai multe... Floare soarele, e prea mult soare. A, fix aici unde am pus eu nu vine. A, urât, urât așa. Cam deja un frozen pea, acum nu mai am ce să pun decât... Ia, hai să-l vedem în acțiune. Hai să-l vedem. Am mănâncă? L-am mâncat pe una și acum mai am încă 2 rânduri. Hai să începem. Unul la fiecare. Caz devine acum. Punem... Oare să pun eu panic aici? Da. Punem. Mai vreau câteva straturi oricum. Bun. Nu cred că o să rămânem fără loc să plantăm noi economia asta niciodată. Văd că face bine ăsta. Nu mai pun decât repeater. Că am deja efectul de înghețat. Nu mai are motiv. Eu, ce cauți tu mai aici? Ce caută ăsta? Da, ne chinuiam noi pe rândul ăsta. Pe rândul ăsta ne chinuiam? El era pea shooter. Stă de acolo, mă urmărea mouse-ul, ia. Hai să dacă pot să îmi pun și eu. Îmi pun și eu pe aici. Da, nu, uite cât damage. Dau restul. A, frușos. 1000 soare. 1000. Ok, sus ne chinuim un pic. Sus ne chinuim. Nu e nicio problemă. Să pun oare un strat aici? Da, pun un strat acolo. Soare în continuu soare, nu uită niciodată soarele. În continuu și repeater, mereu trebuie. Încă un de ăsta, că avem mult de investit. Ia, investiții în economie. Trebuie să investim. Un de ăsta. Pentru simetrie, haide, scoate-l de acolo. Pentru simetrie. Toți știm că e foarte importantă simetria în jocul ăsta. Mai pune economie oare? O întrebare e dacă o să mai am nevoie de economie. Aș putea să pun economie ca un fel de zid. Da. Pentru că ei nu trebuie să trăiască așa mult ca să facă profit. Uite, deja și-a făcut primul profit ăla. Rapid după ce se naște și după aia mai așteaptă un pic. Și cel mai rău caz e un perete pentru... Da, să nu mănânce chomperul de 150. Că ăla e mai scump. Uite cum îi mușcă chomperul. Bun. A, fix aici unde a venit Conehead, da. Nu știu cum, dar atât de mulți abia se chinuie cu un Conehead. Așa. Ar trebui să am firewood sau ceva. Să-i nimicească. Bun. Oh. Să nu-mi zici că îmi adorm. Că dacă mi-adorm eu n-am timp nici să dau cu lopata. Să scot totul. Ok, încă se luptă, încă se luptă. Haide. Oh. M-a speriat. Era un... Cream că e imp. Nu știu de unde vedeam eu imp, dar... Eu cream că e un imp. Ce frumoase sunt bilele astea de soare care iluminează totul pe timp de noapte. Ce frumoase. Aici ce? Nu-i bine. Nu-i bine, mi-ajung prea aproape defensive. Și chiar nu-i bine. Nu-i bine deloc. Mult prea aproape a fost aia.
Dacă aveam sunflower și chomper, îmi mânca chomperul și sunflower. Mai trebuie încă un rând de repeatere. Bine că am economie. Am o economie mai puternică cât se refac repeaterele. Ceea ce e bine, pentru că pot să plantez non-stop. Și acum întrebarea e, punem aici zi? Nu punem, că altfel e chomper inutil. Mai punem economie. Uite, asta e și așa făcut banii pe ele. N-aș spune că am bani în două surse diferite. Două surse. Ar fi bine dacă erau două surse să am două sunflower de astea. E că sunt în două locuri diferite, nu pot să-i colectez pe tot cealaltă, așa că trebuie în continuu să mă duc cu mouse pe tot ecranul. Bine că n-am pea shooter să-mi urmărească mouse-ul. Aveam pea shooter să-mi urmărească mouse-ul. Ia dă-le un cherry bomb. Dă-le un cherry bomb. Și acum vedem chomperii ăștia ce fac. Uite că mănâncă peste zid. Mănâncă peste zid. A luat la o gură din sunflower-ul meu. Eu îi zic că nu-i frumos, dar el e nesimțit așa. Se mai întâmplă. Așa. Hai să facem o simetrie. Uite că n-am făcut simetrie aici. Da, las. Unde mai vreau? Nu mai se merită să pun pereți. Pereții mei sunt sunflower și chomper-ul. Mai am un singur sunflower, un repeater și aici băgăm un cherry bomb, că n-am pus repeater. Doar așa de simetrie. Și acum mai punem repeatere. Și acum singura chestie de mai e, mănâncă ăștia. Ok, acum când mai moare sunflower pun potato wall. Așa se numea, nu? Doar dacă mai moare un sunflower. Au murit 2 sunflower până acum. Ăștia sunt bătăuși sunflower ăștia. Sunflower. Cum era muzica aia de la finalul jocului. Ok. Și prea multe chestii pe ecran. Stai. Am stat un pic să mă scarpin. Că pe ea nasul. Și acum e plin de soare peste tot. Hai să testăm dacă expiră. Testăm pe ăsta de aici, de sus. Deasupra mouse-ului. Expiră. Cât de aproape sunteți voi? Nu-mi place cât de aproape sunt ăștia. Cât mi-am mâncat din ăsta? Chomper-ul. Chompere, ce faci? A, nu expiră deloc. Ok, eu scot din straturile de sunflower și adaug repeater. Dacă adaug prea aproape repeatere sunt inutile, că sunt tuma aici la zombie, vin și mănâncă. Nici n-au timp să dea damage. Trebuie să adaug aici în spate. Ia, unde mai e? Aici mai e loc. De fiecare, că am o economie foarte puternică, ea. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ok. Deci avem minus. Dacă astea sunt deja puse. Cel puțin 1000 și ceva. Nu știu, nu. N-am făcut exact. Aproximație undeva la 1000. 1000 și mai puțin. Hai să lăsăm matematica. Să vedem ce facem când ne omoară zombie. Ok, cherry bomb. Cherry bomb acolo. Păi ce huge wave of undead. Păi eu n-am, nu mai am. Mi-a murit la sus. Pune-mi de ăsta sus. Mor peste tot, unde n-am loc, pune un de ăsta, pune un potato mine. Nu merge potato wall, pune potato mine. Gata. Dacă n-am, repeatere, pus. Așa, bagă. Și ar merge acum un torchwood. Torchwood-ul ăla, în loc să mă chinui eu să mai pun repeater, puneam aici torchwood, dublam damage-ul la tot. Foarte frumos. Nici nu mai mă chinuiam. Aici, surprinzător, n-au mâncat sunflower-ul. Și n-au mâncat niciun chopper încă. Mă așteptam să mănânce unul până acum. Hai să vedem să nu-l mănânce. Hai să punem un cherry bomb aici. Dar fix acolo am uitat să pun. Ok, le-am dat un... Dar cât de rapid îl mănâncă? Cât de rapid îl mănâncă? Ia, pune aici repeater. Repeater. Pune aici încă unul. Nu, nu, mănâncă chomper-ul. Chomper-ul, s-a salvat singur, l-a mâncat pe ăla la ultima secundă. Ok, păstrăm. Oficial păstrăm cherry bomb-ul pentru momente când avem nevoie. Uite că chomper-ul ăsta face ceva. Când avem nevoie o să îl folosim, nu-l folosim degeaba. Am și niște soare aici și acum e tot întuneric. Și acum iar fac soare astea. Mai punem aici un
Wall. Bun. Nu-l folosi degeaba. Hai chestia asta. Nu-l folosim degeaba. Cred că avem bani să umplem tot asta cu pișutere. Cred. Da, avem. Dacă e 2000, e 1800 să umplim de asta. Ia. Deci bani avem bani. Problema e că avem cooldown. Că altfel umpleam. Și altă problemă e că nu avem chestii puternice la cât zombie vin. Adică vine de mult zombie, dar eu n-am nimica puternic, n-am firewood să dublez, n-am ăla de împușcă, Gatling P, nu prea am. Aici mi intră prin defensive. Ok. Trebuie să-i ținem. Pune aici ceva. Aici ceva. Aici bagă ceva. Problema nu e de pun. Am ajuns să pun repeatere. Ca să nu moare ăștia. Ia uite. Aici. Unde mai e panică mare? Mi-e frică de locul ăsta. Ăsta oare e de refăcut? Defensive? Probabil. Las că eu bine. Aici că îmi distrug ăștia tot. Și aici tot la fel, dar mi-a mâncat ciomperul. Dar să nu mai ajungă până aici. Cel mai rău caz pun aici un potato wall. Ok, bun. Hai că tot mai avem. Mai ștergem că unde ăsta, mai pune unde ăsta. Ni l-au dat în spate rândul, dar aia e. Au mâncat acolo. Chomper. Nu, nu, și acum îl mănâncă pe ăla. Nu, omoară, așa. Bun. Și acum asta e cel mai bun rând. Pentru simetrie pun. De ce este gol? De ce este gol? De ce nu-i nimica? Mi-e frică. Ce o să se întâmple? Ok, sunt mulți, dar sunt ăștia normali. Adică zbor capetele pe aici. Ok, bun. Ia, ce se întâmplă dacă dau un cherry bomb? Ce explozie a fost aia? Ok. Ce interesant. Soare. Hai să pun soare aici doar ca să-mi ilumineze totul frumos. Fie totul mirobolant. Așa, nu, mănâncă ăștia aici. Și să nu-mi zici că o să-mi dea și bucket heads așa. Că dacă îmi dă bucket heads, așa nu mai pot. Deci dacă ajunge să-mi dea bucket heads o secundă așa, sunt mort. Bun. Punem aici ceva. Câte straturi de protecție îmi trebuie? Câte? N-am insta-kill-uri, n-am. Doomshroom trebuia să-mi iau. Dacă aveam, dar n-am. Champere, abia trăiesc. Nu mai am potato, cană, nu mai am nimica. Ia, haide, nu, vino, așa. Bun, bun. Și acum refacem aici protecția. Hai că și el împușcă de 2 ori. Împușcă, dar... Împușcă măcar. Împușcă, o pușcă. Și când tu mori, eu te pun pe tine aici. Că și aici vine mare. Nu, deci nu mai pot să... Nu cred că mor și sus aici. Nu mai. Cred că o să trebuia să pierd. E foarte greu jocul. Și nu-mi vine să cred că poate să fie un joc așa greu. Ia. Un joc de obicei Plants vs Zombie e ușor. Stai, nu drag and drop. Așa. Nu știu ce pot să fac. Decât să le dau ok. E mai greu decât joc. Uite câți buckethead sunt. Nici nu mă uitam, nici n-aveam timp să mă uit. Nu mai pot. Dă-mi. Bine că am mult soare. Nu mai, mi-au mâncat defensiva, mi-au. Măcar zboară capetele pe aici. Da, să nu le mănânce. Să le fie foame măcar. Zi-mi te rog că vin doar pe acolo. Nu, a început wave-ul și doar acum, deci nu o să vină, mă. Să vină și pe aici. Și eu n-am timp. N-am timp să pun. Has limited aim range. Ok.
Doi de ăștia. Unul aici. Am pus... Așa, am citit space-ul. Untoggles. Și ce înseamnă asta? A huge wave of... Asta nu e așa de mult. Ba da, e mult. E mult, trebuie să spunem de toate. Chomper. Un dăsta aici. Trăiesc doar pe soarele de la am în rezervă. Ok. Mai pun producție de soare. Am aici bani să pun așa? Am. Dar n-am să pun infinit. Aici am un singur pea shooter și uite cât e. Ok. Punem sunflower după. Ok. Cred că până aici trebuia să-mi păstrez. Uite cât sunt. Până aici cred că trebuia să-mi păstrez astea. Nu mai am șansă. Îi omor pe ăștia de aici 3 rânduri. Dar după vin din spate, că și în spate. Ce nu mai e? Zid. Ai murit, Dave. Cum să încerc eu din alta ta? Da, e un joc amuzant, dacă e prea greu. Sau poate sunt eu slab. Încercați și voi. Se numește Foliage vs Undead. Găsiți pe cum s-a făcut jocul pe canalul tipului ăsta. Cam atât a fost pentru azi. O să ne vedem data viitoare.